Ping. Salut. 10 ianuarie 2012. Am mai spus în caracteristică de vulcan noroiesc, mai bufunesc în fundal. După ce am postat prima însemnare, mi-am una exact în aceeași idee. Dau niște exemple în normă. Mă cheamă altă comandantul, Dorcescu. Și mai pe departe, așa, dacă am probleme pe linie de transmisie, zic, nu funcționează toate. Dar la opțiul de serviciu. Nu știu să fie vreun deranjament acolo. Și mă face asta avajă. Că nu funcționează la ofițerul de serviciu, o stație de alarmă unități, care cu tărăboi, cu asta, scandal. Ți am fost informat, mă duc să văd despre ce e vorba. Și bineînțeles mi-au menit asta toate păcatele din 45 până în ziua respectivă și următoarele. Ce avea omul cu mine? A reușit o performanță odată. Mi-a dat un ordin să-i pun un telefon unui prieten de-al lui. Este termenul corect. Prieten. Un telefon interior. Și a spus că nu se poate pune din cauza că e un normativ ministrului care pentru unitatea noastră prevede numărul cutare de telefoane și l-a îndepășit. Asta a zis, pui telefon, ai înțeles? Da. Ne întâlnim peste câteva zile și foarte așa. I-a pus telefonul ăla? Nu. De ce? Normativul ministrului prevede bla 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 bla. Bă, capitane, cine-i comandantul unității ăsta? Noastră. Eu îți dau ordin să-i pui telefon. Ai înțeles? Am înțeles. Executarea. L-a apucat acestea de asta de militarie. Am salutat regulamentar, am plecat. Iar după vreo două zile, mă vede asta prin curte. Îi plăcea când te vedea prin curte, că nu avea treabă cu tine, țipa după tine. Și te chemam și își continua deplasarea și vorbea cu tine peste umăr, așa. Și tu treacă în cățel să mergi după el ca să vezi ce dracu vrea. Ei, mi-a făcut toată poarta asta. A doua oară când m-a încercat să mi-o facă, eu am mers după el vreo trei pași, după aia m-am întors și am plecat. Și ăsta mai merge să... Vede că tac de gură. Când se uită, era în tocmai la mama dracului. Țipă după mine, mă duc la ordonează. Păi vorbeam cu tine, nu vorbea singur. Atunci când vorbește cineva cu mine, trebuie să întoarce spre mine. Nu vorbește peste umăr. S-a încațat-o atunci. Tot cu el. Nu știu cât tot așa la un conflict. El foarte așa, cât timp mai ești mai mine în unitate, o să faci așa. L-am salutat, m-am întors și am plecat. Am plecat în unitate. Și vine a doua zi. El mă cheamă, unde ai fost? M-am dus la garnizoană ca să aflu unde este vreo funcție liberă de ofițer de transmisiuni într-o unitate a armatei, nu într-o unitate a proprietății personală cuiva. Am casat. Să mă întorc la prima parte a exemplului. Ești, asta iar mă oprește, e pus telefonul, nu, de ce, cu ordinul ministrului, bla, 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 ăsta începe să urle, hai la birou. Mă cheamă la birou, îl cheamă pe locitorul politic, pe șeful de stat-major, pe cadrist, pe utecist și uite, în prezența lor îți dau ordin să-i pui telefonul ăla. Ai înțeles? Da. Executat. Plecat. Iar ne întâlnim. E pus? Nu. Ăsta explodează. Iar îi cheamă pe aia pe toți, mă cheamă și pe mine. Băi, capitane, tu ai învățat că ultimul ordin în armată să execută? Ba da. Nu ți-am dat ultimul ordin? Nu. Cum nu? Păi după ce mi-ați dat noastră ordin să-i pun telefonul ăla, Găbuda așa-l chemam, m-am dus la birou, unde a luat normativul ministrului care prevede că trebuie să avem numărul ăla.
A început să urle, a făcut o criză de isterie, s-a internat câteva zile la spital și l-a avut telefon. Deci, e performanță normală să nu execuți un ordin primit direct, să bate. De ce am făcut eu asta? Fiindcă nu m-am conformat limbajului tipic al vremii. La ofițer de serviciu. Acolo ofițer de serviciu era un căptan, culmea transmisionist, care era lector la Catedra de Științe Sociale. Și intru acolo, zic că aveți probleme pe linia de transmisiune. Și e foarte așa. Deci e defectă instalația. Eu sunt în ușa acolo, că aveam un ghilaj. Să vedea instalația. Zic că vedeți că e un LED galben care pâlpie. Tipul foarte. Da. Știți că eu am predat aici la ofițerul de serviciu un manual de utilizare aparatul ăsta? Da, l-am luat pe scălitură, că și cu manual ăsta a fost o figură. Că mi s-a trasat sarcină ca să fac manualul ăsta, că ăștia-și prindeau degele. Am făcut manualul, l-am predat la documente secrete și cu bilețel. Pentru maiorul Fot ca să-l bage în documentul oficiul de serviciu. Trecut timpul și totodată la adunare se verifică că s-a executat niște măsuri de ăsta și ajunge la problema, nu-i manual. La oficiul de serviciu nu-i manual. Și am dat ordine și începe să face varză. Foarte calm, l-am așteptat ca să termine. Zic, manualul e făcut în data de, e la birou de documente secrete. E la foarte așa. Păi nu acolo trebuia să fie, ci la oficiul de servici. Mă raportez conform ordinul noastră, prins în ordin de zi pe unitate numărul, numărul Sfăt este sigur un puternic să bagi să scoată documente acolo. Pentru că l-am predat la documente secrete și are anex acolo că este adresat numărul Fă. Le-a picat bine. Să mă întorc la exemplu. Zic, sunteți bun să scoateți manualul? Că eu și se barică țarul. De asta scârbit așa, caută în mapă, scoate manualul, trântește pe masă. Zic, nu. Deschideți-l la prima pagină. Asta îl deschide, să uite iar la mine, că foarte așa, sectirii. Vedeți că sunt două rânduri scrise care sunt vopsite cu caruca galbenă? Da, pitițele pe alea. Asta se uită la atenție. Când clipește LED-ul galben, înseamnă că hârtia nu are imprimantă. Imprimanta nu are hârtie. Și pentru asta e respectat și de la pagina cu tare 1 la 3. Sunteți buni, dați la pagina cu tare și faceți ce scrie acolo. Să începe să urle. Că nu-i treaba lui. Zic, e treaba noastră. Să pune hârtie la imprimantă, nu a mea. Că se poate face. De ce a procedat colegul ăsta al meu așa? Păi s-a supus limbajului tipic al vremii. Eu în unitate aveam clauza națiunii cei mai favorizate. Când însărea un fund, se dădea afară. Băi, a sărit unul în cur, Lopescu, hai și noi. Așa progresa el. Că era limbajul tipic al vremii. Alt exemplu. Eu de pe stat eram încadrat la statul major. Mă cheamă ăla care era acolo. Zice, uite, e ordin de zi pe unitate, de duci și conduci tragerile cu elevii în poligon. Zic, n-am timp și la statul major sunt doi ofițeri care exact cu asta se ocupă. Pe unul trimis în stânga și unul trimis în dreapta. Și care e problema mea? Atunci, înainte a fi trimis, trebuie să știe că aveți planificarea asta și trimiteți acolo. Nu că așa în situație de asta să împarte la ceilalți. Bun, eu fac parte din statul major. Da, și tocmai de-aia tu trebuie să preiei de atribuțiunile altul de statul major. Bun, dacă am eu o problemă pe linia de transmisiune, pot apela la un ofițer în statul major, păi alea numai tu te price. Bine, mă duc la trageri. Fac o paranteză aici. Toți comandanții de plutoane
erau niște plopști. Plutoanele lor erau ținute la sală 6 ore la cursuri. Și ăștia o băteau în cap. Că l-am întrebat pe unul odată, băi, câți ce treabă aveți voi la plutoane mei? Că până la 13:30 îi ținem noi. După aia intră la masă. Așa la foarte așa zice, păi pe ora 14:30 este pe principala noastră activitate. Zic, da, la 5:30 se termină programul. Și însă se foară asta. Prima dată îmi va participa un comandant pluton la o oră plutonul la curs la mine, îi dau o masă în oraș. N-a cazul. Sunt tot la trageri. Nu, erau niște nulități în materie comandant pluton. Dezordine, nu îi țin sub control, aia erau neinstruit, aia. Intră primul pluton pe linia de tragere, prima grupă, de fapt. Nu știu câți au, 10 pe linia de tragere, 7 trag aiurea. Intră a doua grupă, din 10, 5 sau 6 trag aiurea. Tăi intră a treia grupă, zice, stai așa, scot regulamentul, îl chem pe comandantul de pluton, comandantul de companie, iată ce scrie aici. În situația când succesiv două grupe nu îndeplinesc baremul, plutonul este scos pe linia de tragere și va repeta tragerea la o dată fixată ulterior. Ia-ți plutonul și pleacă. Vine al doilea pluton, aceeași figură. Iar îl opresc, mă repet, zic ce scrie acolo? Nu. E, dar mai apare un articol. Dacă la o subunitate două plutoane succesiv sunt date afară, toată subunitatea e scoasă de la tragere. Steguleți în față, steguleți în spate, hai la cazarmă. Și am făcut un raport în care am povestit tot acolo, frumos, frumos, frumos. Nu spun că n-a mai fost nevoie de mine să mai la tragerea. De ce m-am comportat eu așa? Fiindcă nu acceptam limbajul atipic al vremii. Ofițer de serviciu pe unitate. Învoier. Pentru elevi și studenți. M-am dus la punct de control ca să-i verific. Toți îmbrăcați frumos, aranjați, carnetă de serviciu. Îmi dă ăsta carnetă de serviciu. Mă uit la unul că lipsește ștampila unității. Și băi, fără ștampila unității, tu nu poți ieși în oraș. Dar da, rezolvăm acum. Iau pixul, trag un cerc așa frumos pe acolo unde era locul la ștampilă, scriu acolo ștampilă, trag un P de la pentru, îi scălesc eu. Gata, băi, ești liber, ieși afară. Al doilea. Ăsta n-avea scritura comandantului. Nu e problemă. Trag un pe și scălesc eu pentru el. Rezultatul, cred că dă-n 60 de carte de serviciu, practic eu am anulat vreo 40 ceva. Se uitau foarte urâți ăștia la mine. Le-am dat treabă. Că nu era treaba mea. De ce m-am comportat eu așa? Că nu mă spunea în limbajul tipic al emii. Alta. Eu reușisem performanța să am birou într-o clădire singur. Era un pavilion izolat. Acolo aveam și sală de specialitate, biroul meu. Și până la m-am extins și într-un o sală de specialitate. Ăla, șeful de stat major, fierbea. Că la un moment dat, că nu sunt cu colectivul. Restul stăteau fund în fund în aceeași cameră, toți la statul major, numai eram plecat acolo. Și văd odată, vede prin comandament și fă așa, unde te duci? Păi zic, la birou. A, te duci, te culci acolo? Ei, zic, să știți că exact același lucru, de câte ori găsesc încuiată ușa la masă la birou, zic, iar doarme colonelul pe masă. Poate, păi nu dorm, păi nici eu nu dorm acolo. Vi s-a întâmplat vreodată că mă sunați să nu răspund la primul apel? Vi s-a părut că am vocea ca unui om trezit în somn? Nu, atunci. Dar fierbea.
Că nu eram la el acolo în parohie să-mi explice ce să fac. Ne se cereau atribuțiuni de serviciu. Și m-am apucat, cred că îl mai am și pe acum ultimul exemplar. Și am ciugulit toate instrucțiunile, regulamentele, pe unde am găsit. Șeful transmisiunii o trebuie să facă, eu obligat să fac. Și le-am adunat pe toate acolo. Rezultatul, aveam și imprimantă, ca o paranteză cu care mă mândresc, cred că am fost primul ofițer care aveam imprimanta mea și calculatorul meu în Armata României. Un H85. Și puteam să scot la imprimant toate documentele. Și a ieșit vreo 16-18 pagini. Ceilalți colegi ai mei, șef de arme, au prezentat și atribuțiile funcționale. O foaie. O pagină. Și ăsta e, ajunge la mine, e asta și încă. Cam stufos. Foarte calm. Explic, am adunat de peste tot atribuțiunile mele, însă dacă consideră că e stufos, am scos pixul din gură, din buzunar, i-am dat pixul, tăiați ce nu trebuie să fac și săliți. Păi nu, păi atunci lăsați-l așa. Că astea sunt atribuțiunile mele, pe bune. Și oricând vă puteați lua de mine, că n-am făcut unul din ele. Că scrie într-un loc, este o instrucțiune că trebuie să fac. Păi să mă întorc mai departe, să mă întorc la... ce vreau să spun. Și a reușit asta la un moment dat, pe niște motivații de-astea puerile, ca să plec din birou de acolo, să ajung în statul major, că e legătura mult bună. Păi zic, n-am telefon dincolo. Trebuie să mă vedeți la oi când vezi cu mine. Dar nu, că așa, pe, luat un birou, l-am pus acolo, m-am mutat acolo. Da, cu minte, m-am integrat în colectiv o 2 săptămâni. Și după 2 săptămâni mă duc la individ. Zic că mă trece și pe mine pe listă. Asta foarte așa. Care listă? Păi e o listă cum să lipsește de la program prin rotație. Păi nu e listă asta. Păi atunci cum explicați că luni în data de n-a venit cu Lărică, marți n-a venit ăla, miercuri n-a venit ăla, joi n-a venit ăla. A doua săptămână, luni n-a venit ăla, marți n-a venit ăla, miercuri n-a venit ăla, joi n-a venit ăla. Mai aveți vineri, zi liber, mă treceți și pe mine acolo? Cam și o treabă, la un telecom. Vă miră că m-a trimis înapoi la birou acolo? De ce m-am comportat așa? Sufleam de limbajul tipic al vremii, lipsa lui. Aș putea vorbi mult al dracului, nici nu apuc să spună, îmi aduc aminte de alza. Hai să mai zic una. Eu sunt și lector, în paranteză. Aveam un mic curs de 15 ore de transmisiuni. Ca transmisionist, conform regulamentului, eram șef al întregului personal al unității, plenă de transmisiuni. Însă pe stat apărea catedra de pregătire militară generală, care apărea și disciplina asta transmisiuni cu 15 ore. Și ăla avea chef ca să vin, ca să fac ședințe metodice acolo, să stabilească. Doamne, ce să stabilești cu mine? Păi toți să vorbim aceeași limbă. Păi, doamne, nu avem cum să vorbim toți aceeași limbă. Că dacă ești de acord că genistul trebuie să aibă 4 cazmale puse pe masă, ce fac prin asimilare? Pun 4 telefoane? E alt figur. Iar pe de altă parte, anual eu merg la Sibiu, unde fac pregătire metodică în calitate de lector. Și îl dăteam cu flitul ăla. Păi să vă aprob planurile de desfășurare. În ce calitate? Păi eu sunt șeful care să fiți iubit. Mie eventual mi le aprobă șeful transmisiunii divizii, că ăla e șeful meu, nu noastră. Normal că starea de tensiune, de ce era? Că trebuie de limbaj tipic al vremii. Ai încasea și șeful învățat, unul duță. În ce asta nu mă înghițea. De ce nu mă înghițea? Că foarte ori așa face așa, mă interpelează odată de mers așa. Cum să face că la subofițerul de la alimente are dreptul zilnic să dea 5 telefoane în oraș și eu care sunt șef învățământului n-am dreptul.
Păi foarte simplu. Ălea legătura cu abatorul. Când o să trebuiască să sunați noastră la BJATM ca să primiți rachete acolo, o să vă dau și nu dreptul ăsta. Momentan n-aveți treabă, telefonul. N-a înghițit. Și odată se reiau telefonele. Băi, te caut duță, te caută duță. Mă duc la el. Aici e și vina mea. Tocmai că n-aveam limbajul tipic al vremii. Ciocănesc frumos la ușă, intru acolo, mă prezint. Și a fost, că e problema, tragi bolona. De ce n-a fost la oră? N-am ore. Baveți? Ba n-am. Baveți? Ba n-am. Uite, arată-l planificarea. Uite, ai ore cu plonul nu știu care. Cu ăsta am în ianuarie. Că mi s-a dat planificarea de la pregătire luptă. Nu, ai acum. Nu, am în ianuarie. Hai acum, bine. Mă duc să țin. El foarte așa. Proiect didactic aveți? O, bineînțeles. Să-l aduceți, îl țin orele și pe-aia vă aduc și proiectul didactic. Nu! Să mi-l aduceți înainte de merge la ore. De fel nu îl deranja faptul că eu am întârziat 10 minute de la ore, pe el vrea să mă prindă că n-am proiect didactic. Într-un fel, el avea dreptate, că n-aveam proiect didactic. Dar eu dam cursul ăsta de 15 ore și la maestri, și la subofițeri, și la ofițeri. Și au două rânduri de maestri, două rânduri de subofițeri, două rânduri de ofițeri. Că unii au de artilerie, unii de radiolocație. Ca să nu mai bat capul, a făcut proiectul tipizat. Respectiv, ce știa maestru, știa ofițerul. Pe telefonul F1600. Însă fiecare avea planificarea lui. Și atunci la subofițer s-a schemat MA1 cu 6, la ofițer se schema MA33 cu 2, la mai se schema MA56 cu nu știu cât. Se că aștepta și vă duc. Mă duc la birou, pus calculatorul, eu ca să nu-mi bag că au făcusem am pierdut toată timp și am făcut un proiect didactic așa la ca la carte. 15-20 de foaie aveau cu sarcini, cu bibliografie, cu tot ce trebuie. Caut un de ăla, îi bătesc cum trebuie tema și ședința și îmi plantă gău. Mi-a aprind o țicare, schimbă foaia, aprind o țicare, schimbă foaia, schimbă foaia. A scos la tot, le-am capsat, le-am iscălit. Și foarte așa, mă duc la ăla și îl trândesc pe masă, să-i poftiți. Ăla rămâne tablou, că de proiectul ăla avea cel mult o foaie, o pagină, două, atât. Era 15 sau 16, să uită-l că... Zic, cum poți să țin ora? Păi da, îi las proiectul acolo și plec acolo la ora. Țin ora. După vreo două zile, foarte așa. Ce azi ați avut o oră și cu Pluton cu tare, dar zic că am ținut-o. Ce se întâmplase? Eu aveam orele planificate în ianuarie. Însă la pregătire de luptă, după ce mi-au dat orele astea mie cu iscălitură, cu ștampilă, în decembrie am avut o problemă. Și rămâne o plombă cu niște ore care nu erau acoperite. Și atunci l-au mutat pe ăla de acolo, dar nu mai am mănânc și pe mine. Deci o greșeală la lor. El foarte așa zice, ați avut ore și cu plutonul ăla astăzi, da, zic și l-am ținut. Păi cum le-ați ținut că proiectul didactic e la mine? Păi știți ce? N-am nevoie de proiectul didactic. Prima dată am predat telefonul F1600 în 1970 nu știu cât. Din 70 până în 80 nu știu cât, am făcut plan conspect. Așa îi spunea. În 80 nu știu cât, până 90 nu știu cât, m-a făcut un bilețel pe care treceam numai. Tema nu știu care, ședință nu știu care. Că după 20 de ani, 30 de ani de predat, ăsta ar fi cazul ca să-l știu. Și foarte așa zice. Și atunci de ce mai fac proiectul? Păi mai cât unul care n-are ce face și vrea să agățe de mine. Și atunci vrea să caută proiect. Îl fac pe la fecit.
Înțelegeți cum e limbajul ăla tipic al vremii? De ce mă comport eu așa? Pe profesional în beton. De ce alții nu se comportă așa? Fiindcă profesional nu erau beton. Adică vorba lui Mircea Badea, un simpatizant al domnului Are, mă lași. Ar fi multe de spus despre asta. Nu e plâng de milă la cei care apelau la limbajul tipic al vremii. Propriile lor slăbiciuni ducea acolo. Și este drept. Probabil în proporție de 95-98% toți erau așa. De ce? Păi de-aia. I-am pierdut mult cauza felul ăsta al meu de a fi. Dar n-am apelat la limbaj tipic al vremii. Și știam cum. Hai să mai zic una așa, chiar la încheiere. Vreau eu să fac o mânărie cu niște aparate. Și legam să putea. Și atunci ce m-am gândit? La o masă de-asta tovărășească, când toți eram cu șprițul în nas, îi spun unuia care știam că e cărțelul Dorcescu ăla, mă, uite, faceți aplicația aia, aș putea face așa, așa, așa. Băi, dar nu vreau. Că nu vreau ca Dorcescu să beneficieze de treaba asta. Telepatie, te pozi, mă cheamă Dorcescu. Uite, la aplicație, tu organizezi cu tare, cu tare, cu tare. Cărțelul ăla stătea enorm bine cu memoria. Ținuse tot ce am zis. Și o iau. Doamne, nu se poate, e ilegal, că nu că așa faci că îți dă ordine. Făcut raport registrat în care am arătat că prin executarea acestui ordin încalcă ăla. Nu, a scris pe el, îți ordon să execut. Ai înțeles? Am înțeles. Și am executat. Și el făcea așa. Ai văzut că ai făcut, cum am zis eu? Da. Cum răspășită? Da. Vine revizia, datorită acestei mișcări, am putut fac niște casări, care altfel nu puteau face. Și vede revizorul casările. Păi cine s-a permis asta? Forțat. De cine? Și arăt raport. Și a rămas treaba încă de pește. Deși am cum să manevrez pe cineva. Dar nu făceam. Da, amintiri din copilărie. A vorbit Dan Colibaș. Gata, m-am oprit. Dar o țin așa, mai fac și limbajul tipic al vremii 3. Și nu are rost. Salutul meu tradițional. Vă pup! Ping. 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 Salut. Mi s-a îmbunătățit tehnica și am găsit posibilitatea ca să lipesc la un fișier din ăsta video, alt fișier video. Normal, există foarte multe programe frumoase, cu interfață prietenoasă, însă nu m-am descurcat cu ele și n-am avut timp să le bibile. Ca să nu zic că nici nu eram mulțumit de cum se rezolvă. Apăreau sincronizări, pierdea sunetul, nu se mai marca corect timpul. Între timp am găsit un program mic, se numește HLV Bind, are numai 180K, care în linie de comandă lipește două fișiere fluierând, ăsta e termenul. Mare lucru linia de comandă, dar nu mai știe multă lume să lucreze cu ea. Profit de această facilitate tehnică ca să mai lipesc la postarea 505 un post scriptum.
Ce se întâmplă? Am un singur critic oficial, domnul Are. Și după ce a vizionat show-ul meu la cele două însemnări, 545, mi-a trimis un mail extra din el. Referitor la postări 545, părerea mea că prea multă energie ați consumat, cam 55 de minute. Zău că merită. Și am răspuns eu. Am consumat mult mai multă energie atunci ca să mă comport așa. Și am plătit preț al dracului de mare. Concluzii în 505 din pajul tipic al demii 2, începând cu minutul 25. Pentru alții nu merită, dar pentru mine da. Că asta a fost un mod de comportare și dovedere că am putut supraviețui și că se putea să nu folosești limbajul tipic al vremii. Asta dacă aveai bani. Eu îmi dau seama că pe undeva aceste două însemnări pot deranja. Din cauza că foarte multă lume se ascunde după treaba asta. Dom'le, așa erau vremurile atunci. Treaba cu capul plecat și nu-l taie. E, și eu am dat aici niște exemple când am stat cu capul în jos. Și culmea, nu s-a dat capul. Și atunci deranjează când vezi că uite că se uită în istoria lui și să-și aduce aminte de foarte multe situații în care s-a supus limbajului tipic al vremei. Cred că avea o opțiune supună, dar nu a făcut-o. Și atunci mai ușor te ascunzi în spatele ăsta, domne, așa era vremea atunci. N-aveai ce face. Ba, vei. Ei s-ar putea să provoc un disconfort. Da. Asta a fost postscriptul. Adăugat pe 25. Ianuarie 2012. O zi bună continuare și urarea mea tradițională. Vă pup!